iubit. Așa suntem noi femeile, căutăm doar dragoste. Uite mamă, curva veche, curva la veche, curva veche, și-a pus floare la ureche, la ureche, la ureche. De 11 ani, la Bila ai produse 1 și 1 la super prețuri. De exemplu, morcov România la doar 1,59 lei kilogramul. Să-mi dai banii cu căciula, ți-aș arăta. Să-mi dai banii cu căciula, ți-aș arăta. Mai bine sigur să mă pe mâna mea, nu vreau pe nimeni. M-a umilit iubirea ta, care bărbat ar face așa. Veniți privighetoare cântă și ia cu Sunt un bărbat cu mult lipic și-am priză mare la gagici. Femeile le pun pe jar cu faima mea de gagicar. ea este Dana, ea este Dana. Vino viața mea, ia-mă toată, tine la ei cu toată. Vino viața mea, dă-mi un sănător. Inima mea bate, bate pentru tine. Eu să ștem loc în inima ta, mi-a spus nu știu câta oară. Eu să ștem loc în inima ta. E o lume minunată în care veți găsi în lumea cu povești și flori veți întâlni. Și din partea mea, Sorina! Fiți atenți! Opriți aerul, că mai cânt încă 3 ani zi de zi de acum încolo și am nevoie. Încă mai